Păi, dar tu chiar ai făcut, nu glumă. Piscină și putem să stăm... Asta unde ai văzut-o? Prin Maldive e așa, prin Maldive. Sunt două locuri unde găsești așa ceva, bun, Maldive și la tine pe insulă. Nu, și dacă vrei, eu pot să dau și o beare, dacă vrei, stai să-ți arunc. Poți să beau niște apă de aici? Da, da, ți-am aruncat aici o beare. Nu cred. Și pot să mi-o pun în mână, deci nu cred că mi-o pun în mână. A, mi-a băut-o direct. Credeam că doar o ține în mână. A, dar nu mai văd nimic acum. Ce ai pus în bere? E cu alcool. O să scap cumva că nu mai văd nimic, văd tot așa, ca și cum mi s-ar părea. Uite aici. O să fii sus, pac, sare frumos în apă. A, credeam că se balancează. Ia bravo! Nu vrei? Zic că primeam stamina. Mamă, deci nu mai văd nimic acum. Sunt puțin cambiat. Bă, dar nu cred că ai făcut câte chestii a făcut. A pus și șezlong. Dimă. Păi de mâncat sunt full. Da, nu știu eu, dar poate. Vrei să-ți dau mâncare? Da, când îți mai o bucățică. Nu o bucățică, că eu dădeam un burger. Dar vrei să... Da, Radul, stai, nu mânca, că am și eu burger. Da, nu, deja, stai. Insuficient? Nu, da. Stamina to jump. Ui. Ui, ia. Ia, ui, acolo. Ce ar trebui... A, uite-mă că mi se duce efectul de la bere în 40 de secunde. Ce ar trebui să fac să... Să-și revină stamina? E din cauza berii, cumva? Da. Da, da. Ia, mai salut. Sau... Ai mâncat burgerul ăla, că l-ați dă stamina? Sau nu, l-am mâncat, am mâncat decât carne și atât. Da. Dar oricum mai sunt 20 de secunde și ce că își revine. Da. Bă, ce frumos! Și ciupercuțile astea, bă, astea, ciupercuțele... Umbreluțele. Umbrelele vopsite. Umbreluțele. Mamă, cât îmi place. Doamne, deci zici că e alt joc, jur. Vezi, aici e barul. Ăsta e jocul în viziunea lui Smiley. Da, dar nu că l-a transformat, e cu totul și cu totul altceva. E mai degrabă Sims. Că deja ai foarte multe lucruri, e deja Sims ăsta. Ia dacă îmi dau armura jos, bam. Gama normal, mamă, nu că se vede prea întunecat. 2. Băi, Radule, ce o cheam? Unde ești? În spate, da. La băutură. Ce tare arată și cu... Dar luminile din ce le-ai făcut? Din reflectoarele alea de acolo, nu? Reflectoarele normale vopsite. Ce tare. Nu vine să cred. Uite și cum se văd de acolo sus toți dinozaurii. Vreau să îmi fac o pozică aici, dar nici nu știu din ce unghi se iau pozică, că peste tot e interesant. Oriunde mă uit e interesant. Uite așa. Ia vină mai înspre mine. Radu, ia vină așa mai în spatele meu. Dar vezi, nu prea aproape că sunt dezbrăcat. Ce tare. Gama 3,5. Cred că cam așa. Nu știu, am impresia că nu se vede... Clară textura, cred că din setări sau din cauza că nu sunt eu obișnuit. E și prea multe aici. Scuzați-mi limba română. Ce? E prea multe aici. Da, și asta e adevărat. Gata, mă, am făcut pozica. Stai să sar și în curugul odată. Cât de tare. Bun. Ce mai e de arătat? Simt că mai e o grămadă de arătat, nu știu de ce. Vrem să continuăm pe aici, drept în față? Dar am dădut și o sticlă. Ce fac și cu sticla și cu... Aia pui undeva jos. Canistruța aia mică. Ia, hai, pe unde ieșim? Nu ieșim, mergem tot aici înainte, hai.
tot în față pe faleză. Peste așa, a, stai că ăsta e, ăsta e Smiley. Și unde ești tu? În fața ta era. Stai că numai, așa, gata. A, ok, tu ești ăsta. Aaa, știu și o să sar. Bă, ți-ai făcut resort? Să mișcă piatra, să-mi bag... Bă, asta nu e inz... Mă, cum a pus piatra pe broască? Ce broască asta e de limare? What the fuck? Uite, are doi ochi, trei ochi pe o parte, trei pe o parte. Bă, tu ți-ai făcut resort deja, asta e... Uita, e resortul. Aici, pe stânga, avem iarăși niște rex. Gata de bătaie. Era aici... Iuti. În cufărul ăsta, ce pui aici? Mâncare. A, mănâncă de aici, ok. Stai că m-am pierdut printre picioarele lor. Jesus. Planta asta ce e aici? Ia să vedem. Aia, la... dacă vine inamice, ăsta trage inamice. A, gata, știu că am pățit-o pe cealaltă hartă. Da, bine, nu dădea cu damage, doar pur și simplu dădea spre mine cu niște speluri. Da. Cred că numele la episod o să-l pun, dar ce e asta aici? Asta e cea mai folosită întrebare. Uite cât a podul și-a făcut. Ăsta mere roată peste tot. E gard, nu e pod. Jesus. Aici, de exemplu, te trezești dimineața și bagi un alergat frumos. Da. La Sport TV. Hai da, ia uite, nu poate să mă ridice, hai! Hai că am căzut cu tot. Gata, deja de aici au scăzut FPS-urile iar. Da, 23. Da, 27, a, 25. Și la mine se încarcă. Uite, când dau de aproape, mi se vede foarte bine. Când mă duc mai de departe, parcă nu se mai vede textura clară. Nu-mi dau seama ce fac greșit în setările astea. Deci, de aproape pe caracter cu zoom, se vede excelent. Bă, dai prea multe, mă. Travel. Level 454. Nu te-ai uitat la ăla, la altul. Cu șobolanii ăștia? Ăsta. Ui, ăsta ce level are. Ăștia sunt pentru XP, nu? Da. Ui, ăsta ce level are. 1257, lol. Ui, animal din ăsta ai văzut? Unde ești? Să-l vezi și ăsta. Stai, mă, să culeg și eu răsadurile. Să beau niște apă de aici. Mamă, dar... Porcă-ne din toate părțile. Cum fac să... Ah, gata. Ia zi, care? Ăsta. Bă, l-am văzut, mi se pare că la Mihai pe un live n-a trecut pe lângă el. Cred că atunci l-am văzut. Stai să-mi dau gama mai mare, că nu văd nimica. Da, l-am văzut într-un episod de al lui, parcă. Ori în episodul lui cu Sky. Nu mai știu sigur. Dar știu că l-am văzut, adică mi-e familiară. Wow, cât de mare. Dar tu chiar te descurci fără hartă la tine aici? Da. Vă zic că și Radu mai știe din ce e pe aici, dar... Aici a spus, cred că am fost, nu? Nu, n-am fost aici. Și zici că mai ai încă o insulă, nu? Da. Uite, o colorată. Haideți aici la Radu, acolo la șarpele la mare. A, da. Să fac asta cu mare pe creastă. Pe creastă altă culoare. Bun, să-ți bagi, haide cu mine.
Help me. What the fuck? Ce asta? E șarpe. Păi merge cred pe sub pământ? Da. Ăsta e Onyx din Pokémon. Că ăla mergea. un șarpe de piatră era ăla de fapt. Ia vină tu. Dă-te radul din față, să nu dai click dreapta. Că de poison. Și unde dau seama că sunt acum? Nu stau mult sub pământ, că rămâi fără oxigen. Jesus. Dar poate să-ți trece și structura dacă intru în ea? Nu. E, atunci intru, ia să văd. E sigur? Da, da. Și zisești ceva de un click dreapta, dar știi că nu prea întoarce asta. Nu prea virează. Trebuie să te obișnuiești. Ma. Încă n-ai murit. Nu mă, ce, este invincibil. Și unde îl parchezi pe ăsta? De la asta, numai aici. Că îl parchez eu. Unde e? Pe aici. Eu nu-l vezi? Văd. Nu? Tu nu-l vezi, Radu? Eu-l văd. Păi la câte are, dacă... cred că e ce dă... Nu, eu îl văd numele aici, numele, dar nu-l văd ăla. Da. Nu poți să-ți zici. Bagă-l în cryopod. De aici. Bă, mi se pare că se vede prea bine pe OBS și pe ecranul meu nu se vede bine, nu dau seama de ce. Mi-am umblat la setările monitorului de le-am zăpăcit. Nu știu că v-ai predat acum. Stai că... Merge oare? Nu merge. Vezi că ai un cryopod aici jos. Ia, dă-mi-l mie că îl bag eu. Unde? Dă numai încă. Eu nu mă numele văd. Care era opțiunea? Behavior? Bury? Nu bury. Nu. Ia-i cryopodul. Ia-i cryopodul în mână și dai click pe el. A, gata. Așa. Onyx, te chem! Nu, dar ține acolo, așa. Mai față. Acolo. Okay. Să apară chestia albastră la el. Așa. Nu mi-l bagă. Da, imediat. A, da. Iată. Onyx, te aleg! Ia, îl vezi? Hai, că n-am intrat direct în el. Îl vezi acum? Mamă, ce... Da. Bine, stai să-ți dau asta. Păstrează. Nu, ia-te. Ia-te jos. Nu e jos. Păstrează, mă. De ce, mă? Ia, mă, acolo, că... Ia, mă, asta. Ai nevoie. Dar vezi că nu poți să-l conduci așa cum vrei tu, să virezi cu el stânga-dreapta? N-are servodirecție. Și ăștia ce sunt? Mai micuți, a? Ăștia sunt așa, mai de săraci. Sau sunt la fel? Nu, cred că sunt la fel. La fel, sunt la fel. Deci cât mă atrăgeau înainte ăștia, cum le zicem, tecurile? Da, tecu și acum mi se pare așa, pura. Mi se pare așa, ziu, o linică tot. Aici, la picioare. Băi, ești nebun cât te are omul ăsta aici. Nu știu în ce parte să mă mai uit, că-mi scad FPS-urile oriunde m-aș uita. Hai că merem acolo, sus, de acolo n-ai fost. Nu, n-am fost, haide. Zbor, nu? Da. Zbor, eu zboară ăsta, micuțul. Da. Aici sus. Merem cu liftul aici. A, stai că vin și acolo jos ca să... Nu, aici unde e dragonul la roșu sus. Hai că am planat. Am planat până am... Am căzut prin textură. Lift. Păi, ești nebun. Aici ce mai e?
Aici ai, cum le spune? Nu sunt... Artefactele. Așa, artefacte, da. Și aici a sus trebuia să am un cap. Și asta ce înseamnă? Că aici mai ai două sau așa ți le-ai pus tu? Așa le-am pus. Credeam că trebuie să mai completez. Nu, de-astea le iau dintr-o parte când am fost la boss, știi? Mhm. Dar ce e boss-ul ăla, că ai mai zis o dată? Ce înseamnă boss? În jocul ăsta, este o maimuță. O maimuță cu mai multe maimuțe cu păsări astea zburătoare ce avem noi pe spate. Păi și e greu de bătut? Ai, nu e așa greu. Ui, aici e ăsta sus, pe acoperiș, este steagul lui. Așa arată boss-ul. Bă, pare agresivă așa puțin. E mare. Pare puțin agresivă. Și mai e vreo insulă, ziceai, nu? Adică mai e încă o insulă. Mm-hmm. E interactiv, da, și acolo? Da. E acolo e fabrica de tech, de element. A, și mai văzusem o chestie, mai văzusem o fabrică de bere. Nu mai știu unde. Asta e casa. Aici, în dreapta. După casă, unde e pronto. Opa! Ia uite și pe Melinda mea, dar varianta turcoaz. Dar și eu am un fel de Melinda, n-ai văzut-o. E, vezi că Melinda a fost una. Da. Melinda care s-a dovedit a fi Melindu. Da, termină că... Termină. Nu-mi răni sentimentele. Ia ce avem aici? A, fertilizator. Făcut din rahat fertilizatorul, nu? Da. Hai că ți-am lăsat și puțin fertilizator pe aici. Nu m-am putut abține. Nu, nimic. Dar unde era fabrica de bere? Stai așa că... Bă, asta nu e fabrica de bere, acum îmi dau seama. Nu, hai după mine, hei, hai înapoi. Hei, stai așa că am 15 PS-uri. Aici. 14 acum. 17, 20, 22. Bă, încep să mă obișnuiesc așa în puține FPS-uri, știi? Începe să devină interesant. Hop, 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 iau ce era să mă muște ăsta. Mă, dar de ce să faci ăștia cu roz? La ce te-ai gândit când ai făcut roz? Nu, așa, au mutații. Ți-ai cam bătut joc de orgoliul lor. Dinozaurul ăsta. Așa a ieșit ei. Așa a ieșit ei din nou. Fabrica de bere. Uite pancardele metale, ăla... ești nebun. Mai ai water jarul ăla? Sticluța aia. Da, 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 da. No, bagi înăuntru și vezi că se umple de bere. Bag în butoi. Yo! Și acum am rămas fără sticluță. Când îl bei, ai sticluță. Am, mi se face la loc. Ți-am dat cantinul și, ăla. Și berea se face din... Am din berii ăsta, nu? Nu, din orice fel de fructe. Cantina nu poți să o umplu când încercai. Nu, nu. Încercai să iau un bidon de bere mai mare. Dar nu, că dacă beau... Păi și berea ce rol are? Te vindecă de o travă sau ceva? Cred că asta ar fi logică, nu? Nu, este un animal aici. Stai să ți-l arăt. Vino, după mine. Ui ăsta. Asta de aici. Asta se tăimuiește pasiv, adică trebuie să mergi după curul lui, să nu te vadă și trebuie să-i dai bere. Asta. Shit, cred că n-am chemat pe nimeni, nu? Nu, să sperăm, nu. Și-s pasiv. Ok. Nu pot să adun greșeala. Ah, păi și tu ai făcut fabrica de bere doar ca să te mâiești pe asta? A, păi numai așa și să am, că am făcut-o. Am vreo 20 de stacuri. Și uite câți licuriși, cred că... Nu mai am încă vreo 30 FPS-uri. Și în jurul meu știi cum se aude numai... Nu prime așa de la animale. Da, numai asta aude. Vezi că aveți un de ăsta, un căluț parcat pe Buddha. Aveți eu, da. Mă, te-a gândat cu ăsta? Eu l-am parcat, nu m-am mers prea în față. No fucking way, cât de tare. Cât de tare e.